Creșterea prețurilor la alimente, combustibil, la diferite produse și servicii a afectat cu adevărat mulți oameni în ultimii ani. Este atât de grav încât peste 90% din populație au datorii, credite sau trăiesc de pe o lună pe alta. Din păcate, majoritatea nu știu ce să facă în această situație. Aceasta provoacă probleme majore de sănătate, probleme în relații și o mulțime de stres, anxietate și depresie. Norocul tău este că există o soluție. Există o comunitate de cumpărături la nivel internațional care ajută deja milioane de oameni să economisească bani la cumpărăturile lor zilnice, pentru care cheltuiesc deja bani în fiecare zi. În loc să te limitezi doar la reduceri ocazionale, de ce să nu ai parte de beneficii de fiecare dată când plătești pentru lucrurile pe care le dorești și de care ai nevoie? Această comunitate de cumpărături este de asemenea o binecuvântare financiară pentru zeci de mii de oameni, care au făcut deja cumpărături, l-au testat dacă funcționează și l-au recomandat și altora. Scanează QR-codul sau accesează linkul din descriere pentru a urmări un scurt videoclip despre comunitatea noastră de cumpărături și apoi creează-ți și tu un cont gratuit pentru a obține beneficii la fiecare cumpărătură.